Salutare! Sunt Bogdan și bine ai venit pe canalul meu de YouTube, Bogdan F1. A început în sfârșit sezonul de Formula 1. Dacă nu ai urmărit Marele Premiu al Australiei din 2025, îți pot spune doar atât. Ai pierdut un spectacol mai intens decât un final de sezon al unui serial de pe Netflix. Nu doar că am avut parte de o cursă nebună, cu accidente, strategii catastrofale și depășiri incredibile, dar și vremea a jucat un rol esențial. Unele echipe au jucat inteligent, altele s-au sabotat singure. Da, Ferrari, despre voi vorbim. Câteva mașini au decis că pista e overrated și au preferat să parcheze în zid. Deși a plouat, Max Verstappen nu a câștigat. McLaren a reușit să facă imposibilul. Mercedes și Ferrari au avut și ei poveștile lor. Să trecem la treabă și să analizăm fiecare echipă, de la eroi la dezastru. Lando Norris și McLaren au avut o cursă de vis. După ce au arătat un ritm bun în calificări, au aplicat o strategie perfectă pentru condițiile meteo. Lando a condus impecabil, ținând piept atacurilor lui Verstappen cu nervi de oțel. Dacă în urmă cu câțiva ani cineva ar fi spus că McLaren o să bată Red Bull într-o cursă normală, i-ai fi spus să facă un reality check. Dar iată-ne aici, în 2025, McLaren nu doar că a câștigat, a făcut-o în mod convingător. După niște calificări aproape de perfecțiune, Lando Norris a plecat din prima linie și a gestionat perfect condițiile meteo, ținând piept unui Verstappen extrem de agresiv. În ultimele tururi, Max era în de rest, dar Lando a fost un adevărat metronom. Dacă McLaren menține acest ritm, Lando Norris chiar ar putea fi un candidat la titlu. Oscar Piastri însă a avut o zi mai complicată. Cu toate că publicul australian își punea speranțele în el, o mică eroare în turul 44 l-a scos în decor. S-a regrupat, a terminat pe 9 după o depășire senzațională făcută prin exterior al lui Hamilton în ultimul tur, dar ar fi putut să fie mult mai sus. McLaren a arătat că nu este o surpriză, ci o forță reală. Dacă mențin ritmul, Norris ar putea deveni campion mondial și cred că și Piastri are ceva șans. Max a fost rapid, dar nu suficient. Deși a încercat toate trucurile posibile, strategia Red Bull a fost sub așteptări. Lawson sau Perez 2.0 avea o mare oportunitate astăzi. Păcat că universul a avut alte planuri. În cursă Lawson a mers decent pentru câteva tururi. Apoi, plecând din spate alături de Kimi Antonelli, Lawson a rămas acolo și la final a parcat mașina în parapet. Să fi fost presiunea, să fi fost emoțiile, să fi fost spiritul lui Perez plutind deasupra lui șoptindu-i: "E timpul să te lovești și să ieși din cursă." În final, abandon și dezamăgire totală. Dacă Red Bull voia să vadă cum arată echipa fără Perez, e bine, arată exact la fel. În concluzie, Red Bull nu mai e invincibil și Max trebuie să muncească dublu pentru victorie. Să trecem la Mercedes. George Russell a avut din nou una dintre cursele lui obișnuite, în care nu îl vezi pe întreaga durata cursei și la final, bang, apare pe podium. George Russell de fapt a făcut ceea ce trebuie să facă un pilot experimentat: să stea departe de belele și să aducă puncte valoroase. A avut o cursă inteligentă, fără riscuri mari și a profitat de greșelile celor din față pentru a termina pe podium. Andrea Kimi Antonelli a fost cu adevărat senzația zilei de duminică. Pilotul de doar 18 ani a reușit să înainteze prin pluton într-o cursă extrem de dificilă. După o sesiune de calificări cu probleme, debutantul italian a reușit să arate o maturitate incredibilă, terminând pe locul 4. A avut dueluri spectaculoase și a demonstrat că echipa Mercedes a făcut o alegere inspirată pentru viitor. Pentru că sunt fan Ferrari și pentru că atunci când am început să mă uit la Formula 1, Michael Schumacher domina acest sport, am zis să fac haz de necaz. Mai bine să râd decât să plâng. Nu! Echipa Ferrari a dezamăgit profund în Australia, terminând pe locurile 8 și 10, fiind al doilea cel mai slab rezultat al scuderiei de la începutul secolului 21 până acum. Cu toate acestea, Ferrari ne-a oferit cel mai amuzant moment al cursei, când Leclerc l-a întrebat pe inginerul său dacă există o scurgere în cockpit. Inginerul l-a întrebat ce fel de scurgere, Leclerc i-a spus că de apă și inginerul i-a răspuns: "Cred că e de la apă." Pentru noi a fost un moment total savuros și cu siguranță cea mai comică parte a cursei. Hamilton a învățat în prima cursă a sezonului o lecție de supraviețuire alături de echipa din Maranello, britanicul începând să simtă pe pielea lui magia deciziilor strategice Ferrari. Ca și cum tot haosul nu era suficient, discuția pe radio dintre Hamilton și inginerul său de curse a fost o adevărată telenovelă. Pentru Hamilton, weekendul din Melbourne a fost ca un tutorial despre cum să conduci mașina Ferrari și cum să comunici cu echipa Ferrari. Ceea ce e sigur, dacă vor să revină în top, trebuie să își rezolve problemele strategice, să își îmbunătățească comunicarea, eventual să investească într-un colac de salvare pentru Leclerc
și într-un dicționar italiană-engleză. Trecând la Aston Martin, Fernando Alonso probabil că a avut ceva ghinion sau a fost prea optimist și a ajuns în bariere. Un final prematur pentru spaniol, care de obicei nu prea greșește. După ce l-a îmbălăcărit în filmarea postată anterior, Lance Stroll a decis să-mi dea peste nas și să ne pună pe tavă un rezultat nesperat de bun. Canadianul miliardar a avut o cursă curată, n-a ieșit în decor, n-a lovit mașina și a obținut puncte importante pentru echipa Aston Martin. Astăzi, pentru Lance Stroll, nu am decât respect. Williams, în sfârșit, nu mai sunt decât spectatori. Când va obișnui să înceapă cursa doar ca să adune date pentru dezvoltarea mașinii de anul viitor, Williams a venit în Australia cu o mașină care nu doar că merge, dar și depășește. Albon a avut un start excelent, evitând haosul și plasându-se între niște mașini pe care în trecut nu le-ar fi depășit decât pe la boxe. Albon a avut o cursă impecabilă, a intrat la boxe la timp, a gestionat pneurile bine, ca un pilot de top și a ținut pieptul unor mașini mult mai puternice. Carlos Sainz, debutantul echipei, a avut o abordare diferită. A ales să părăsească cursa rapid ca să-și ajute echipa de strategie direct din pit lane. Albon a terminat la final pe locul 5, ceea ce pentru Williams e aproape ca o victorie. Dacă acest progres continuă, finalul sezonului s-ar putea să vedem echipa engleză luptându-se serios pentru podiumul. În concluzie, Williams a revenit, iar Alex Albon e din nou MVP-ul echipei. Pentru Sainz, un debut în stil Ferrari. Ghinion, abandon și tristețe. Per total, Williams nu mai e echipa care termină ultima. Acum sunt oficial băieții rapizi din mijlocul grilei. Și cine știe, poate în curând vor fi băieții rapizi din față. Vorbim astăzi puțin și despre echipa care și-a schimbat numele, dar nu și obiceiurile strategice. Racing Bulls. În sfârșit au o mașină rapidă, doar că nu prea știu ce să facă cu ea. Tsunoda foarte bun, Hadjar în lacrimi. Cursa a început promițător pentru Yuki Tsunoda, a plecat bine, a evitat haosul și surpriză, nu s-a plâns pe radio din primul tur. În schimb, Isaac Hadjar a avut un debut de coșmar. După doar câteva sute de metri, a reușit să transforme cursa într-un tutorial despre cum să nu supraviețuiești în Formula 1. Fanii încă dezbat dacă a fost o eroare de pilotaj sau dacă cei de la Racing Bulls i-au dat manualul greșit. Poate unul de karting? Dacă Tsunoda a fost impecabil pe pistă, echipa a făcut tot ce i-a stat în putință ca să-i strice cursa. Momentul schimburii de pneuri a fost vreo 5 tururi mai târziu, pneurile au fost greșite și comunicarea radio a fost ceva între intră acum și stai afară. Cu toate astea, Yuki a condus fenomenal, compensând haosul tactic din spatele lui. Cu toate bâlbele strategice, Yuki Tsunoda a terminat pe locul 12, ceea ce, sincer, având în vedere ce s-a întâmplat, e un miracol. Dacă echipa nu i-ar fi pus bețe în roate, ar fi ieșit lejer în top 10. Dacă Racing Bulls rezolvă problemele tactice și dacă Isaac Hadjar își reglează abilitățile de pilotaj, echipa Racing Bulls ar putea deveni o mare surpriză a sezonului. Puțin și despre Sauber, care a reușit să transforme ghinionul tradițional într-un noroc neașteptat în prima cursă a sezonului. Hulk în forță, Bortoleto în decor. Nico Hülkenberg, cunoscut pentru talentul său de a evita podiumurile, a avut un start excelent, demonstrând că experiența contează. A urcat rapid în clasament, evitând incidentele și menținând un ring competitiv. În schimb, Bortoleto, debutantul echipei, după un rezultat bun în calificări, care l-a făcut poate pe Helmut Marko să-și înghită cuvintele, în cursă a reușit să lovească mașina pe final, terminând cursa din Australia în parapet. Bortoleto are nevoie de timp pentru a se adapta la cerințele Formulei 1, dar, ca orice începător, are timp să învețe și fiecare debutant, trebuie să înțelegem, trece prin aceste momente. Pe de altă parte, Nico Hülkenberg a terminat cursa pe un impresionant loc 7, aducând puncte prețioase echipei Sauber, care are un start de sezon promițător. Să trecem la Alpine. Jack Doohan, proaspăt promovat la Alpine, a avut un start, să zicem, modest. Calificările au fost bune, doar că ploaia l-a luat puțin prin surprindere și a lovit mașina după câteva viraje în primul tur. În timp ce Jack Doohan făcea cunoștință cu barierele de protecție, probabil că Franco Colapinto își freca mâinile de bucurie. Cu performanța lui Doohan, Colapinto s-ar putea să-și vadă visul de a intra în Formula 1 realizat mai repede decât se aștepta. Pierre Gasly, veteranul echipei, a încercat să păstreze onoarea Alpine, dar s-a trezit prins în mijlocul haosului de pe pistă. Din păcate, a fost nevoit să se mulțumească cu o cursă anonimă, terminând în afara punctelor după o greșeală care l-a costat 2 locuri. Deși rezultatele nu au fost deloc bune la final, echipa Alpine a arătat că are ceva potențial. Echipa care a dezamăgit cel mai mult, probabil că a fost echipa Haas, care și-a văzut piloții terminând pe ultimele locuri din curs. Esteban Ocon, proaspăt transferat la Haas, a avut un debut, să zicem, modest, dar nu cred că el a fost problema, ci unele dintre cele mai dubioase strategii ieșite vreodată dintr-un paddock de Formula 1.
După un weekend plin de peripeții, Oliver Bearman și-a început cursa din pit lane. Probabil că de acolo nu putea să mai provoace niciun steag roșu. Cu toate acestea, la final s-a clasat pe locul 14, ceea ce, având în vedere începutul lui tumultos, poate fi considerat un succes. Sau măcar putem spune, băi, a terminat cursa. Dacă reușește să evite incidentele și să îmbunătățească strategia, viitorul s-ar putea să nu fie chiar așa de rău. Una peste alta, cursa din Australia ne-a oferit un spectacol memorabil. O glorie neașteptată pentru unii, ghinion clasic pentru alții și momente demne de stand-up comedy în lumea curselor. Dacă ăsta este modul în care începe sezonul, abia așteptăm următoarea etapă. Cine știe ce nebunie ne mai așteaptă pe pistă. Cursa din China urmează în câteva zile și, având în vedere că avem și sprint, ne așteaptă un final de săptămână plin de acțiune. Noi ne vom revedea aici săptămâna viitoare. Până atunci, eu am fost Bogdan, pe Bogdan F1. Pa!